Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim și pragul schimbării, factorul de mediu. În lumea artei, faima are o atracție magică, dar și un preț ridicat. Unul dintre numele care au plătit acest preț este Halil Ibrahim. Deși a câștigat dragostea a milioane de oameni cu talentul, carisma și determinarea sa, este clar că atât cariera, cât și viața personală se află într-un punct critic de cotitură. Totuși, cel mai mare obstacol în această perioadă ar putea fi oamenii din jurul tău. Se consideră că parcursul profesional al lui Halil Ibrahim este influențat atât de un mediu de susținere, cât și de un mediu care îl susține. Se menționează adesea cât de distructivă poate fi singurătatea faimei, precum și îndrumarea falsă și prieteniile egoiste în viața unui artist. Greutatea acestei realități se simte în situația actuală a lui Halil Ibrahim. Ca artist care are potențialul de a schimba multe lucruri, este evident că nu poți realiza pe deplin acest potențial decât dacă îți schimbi mediul. A-ți face un nume în lumea artei necesită talent și perseverență, precum și întâlnirea cu oamenii potriviți la momentul potrivit. Însă mediul în care se află Halil Ibrahim pare să-l țină pe loc, în loc să-l propulseze înainte. În special, este frapantă prezența persoanelor care se amestecă inutil în viața lor și le subminează carierele. În lumea celebrităților, mediul înconjurător poate fi la fel de eficient în decăderea unui artist, precum și în ascensiunea sa. Faptul că un jucător atât de talentat precum Halil Ibrahim se află într-un moment atât de critic dezvăluie încă o dată cât de eficient este anturajul său. Fanii lui Halil Ibrahim îi văd talentul și potențialul. Dar, în același timp, există și cei care sunt supărați că nu au observat elementele care i-ar putea afecta cariera. Fanii își doresc ca el să se ocupe de proiecte mai bune și să fie condus de o echipă mai profesionistă. Dar pentru ca acest lucru să se întâmple, Halil Ibrahim trebuie mai întâi să-și reevalueze propriul mediu. Acuzațiile la adresa unor persoane care nu ar fi trebuit să fie implicate în viața lui Halil Ibrahim ar putea fi unul dintre principalele motive ale stagnării carierei sale. Astfel de intervenții dăunează nu doar operei unui artist, ci și vieții sale personale. Faptul că cei din jurul artistului își prioritizează propriile interese în detrimentul lui l-ar putea conduce pe Halil Ibrahim pe o cale pe care nu și-o dorește. Poate că acei oameni care odinioară îl susțineau sau îl protejau preferă acum să tacă. În spatele acestei tăceri, s-ar putea afla o structură care vrea să modeleze succesul sau eșecul lui Halil Ibrahim în funcție de propriile interese. Totuși, acest tip de mediu îl va afecta pe Halil Ibrahim pe termen lung. Pentru că adevăratul succes nu vine doar din talentul individual, ci și din relații puternice cu oamenii potriviți. În lumea artei nu este ușor să găsești nume precum Halil Ibrahim. Carisma sa, vocea sa, talentul său actoricesc și conexiunea sa cu fanii săi sunt o putere pe care mulți nici nu-și o pot imagina. Totuși, trebuie luate măsuri adecvate pentru a proteja și dezvolta această putere. Halil Ibrahim nu își poate realiza pe deplin acest potențial decât dacă elimină oamenii nepotriviți din viața sa. Pierderea unui astfel de artist ar fi o pierdere uriașă nu doar pentru fanii săi, ci și pentru industria de televiziune și film din Turcia. Totuși, dacă oamenii din jurul tău continuă să te înșele, această pierdere poate deveni inevitabilă. Este evident că ceva trebuie să se schimbe în viața lui Halil Ibrahim. Totuși, această schimbare nu ar trebui să includă doar proiectele sau strategiile tale de carieră, ci și mediul înconjurător. Trebuie să îi îndepărtezi din viața ta pe cei care îți fac rău, pe cei care sunt geloși pe succesele tale sau pe cei care se gândesc doar la propriile interese. Mai degrabă, ar trebui să creezi un mediu profesional și prietenos care să contribuie la dezvoltarea lor.
În acest moment, artistul trebuie să facă pași îndrăzneți. Pentru că schimbarea nu este ușoară, mai ales îndepărtându-se de mediul familial. Însă adevăratul succes vine atunci când ieși din zona ta de confort. Înțelegerea de către Halil Ibrahim a acestei schimbări va avea un impact pozitiv nu numai asupra carierei sale, ci și asupra vieții sale personale. Tăcerea care îl înconjoară pe Halil Ibrahim marchează probabil sfârșitul unei ere și începutul uneia noi. Totuși, această tăcere nu ar trebui să-l împiedice pe Halil Ibrahim să ia măsurile corespunzătoare. Dacă vrei cu adevărat să faci un salt înainte în carieră, va trebui să-ți pui la îndoială mediul și să le reconstruiești, dacă este necesar. Fanii lui cred că el poate produce această schimbare. Pentru că Halil Ibrahim nu este doar un artist talentat, ci are și un caracter hotărât și puternic. Acum este momentul să folosim această putere în mod corespunzător. Când Halil Ibrahim își schimbă mediul și oprește intervențiile inutile din viața sa, poate obține un mare succes nu doar în Turcia, ci și la nivel internațional. Schimbarea este dificilă, dar uneori este începutul la tot. Povestea lui Halil Ibrahim poate fi, de asemenea, rescrisă odată cu această schimbare. Pascali